Bine v-am regăsit, dragii mei, la Credo TV. Sunt bucuros să fim din nou împreună la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate? Vă rog să mă îngăduiți ca astăzi și în ultimele câteva emisiuni ale proiectului nostru să aduc în discuție relația dintre libertate și responsabilitate. Pentru că în aceasta cred eu că se află cheia biruinței omului liber. Dragii mei, omul cu spirit liber are o puternică personalitate și un caracter neviciat, care îi permit să-și asume responsabilitatea propriei conduite pe baza unei analize serioase a vieții sale, cu împlinirile și neîmplinirile în plan spiritual, moral și material. El se află permanent într-o relație de responsabilitate personală, liber asumată, cu semenii și cu divinitatea, respingând orice formă de robie a spiritului, adică a sinelui său. Socrate credea că libertatea greșit înțeleasă, folosită în slujba intereselor proprii, este poarta tuturor dereglărilor individuale și sociale, calea spre desfrâu. În consecință, el solicită individului să demonstreze că este un om plin de virtuți bazate pe responsabilitate. În viziunea filozofului Socrate și a discipolului său Platon, atunci când este chemat să rezolve conflictul dintre lege și interesul personal, dintre libertate și necesitate, individul trebuie să facă dovada responsabilității sale și a unor virtuți esențiale, ca bărbăția, dreptatea, curajul, înțelepciunea, cumpătarea, binele, respectul pentru lege și justiție, pentru moralitate și interesele cetății. Libertatea spiritului presupune așadar responsabilitate liberă asumată, stăruință în facerea de bine prin practicarea virtuților. Este important de subliniat ideea împărtășită de către mulți gânditori că răul este pus în evidență de valorile morale ale binelui, iar libertatea de către constrângerile și limitele asumate prin responsabilitate. Nu-i de mirare că în spatele lipsei de libertate se află, de cele mai multe ori, responsabilități neasumate. Alegând să acceptăm costurile devenirii, ne asumăm în fapt responsabilitatea împlinirii în natura noastră lăuntrică a libertății care ne-a fost pregătită de către Dumnezeu. Gradul nostru de libertate se măsoară prin modul cum se manifestă în noi, prin felul în care se manifestă dragostea, bucuria, pacea, îndelunga răbdare, facerea de bine, bunătatea, blândețea, adevărul, smerenia, respectul pentru ceilalți, dar și pentru sine. Există extrem de multe lucruri care depind exclusiv de atitudinea noastră, responsabilă sau ignorantă, de voința și de alegerile pe care le facem pentru a ne influența sensul și scopul existenței. Sau altfel spus, pentru a ne făuri destinul. Dezbaterea liberă, susținută în respect pentru partenerii de discuție sau de confruntare și în dorința sinceră de a pune în valoare adevărul prin argumente, este o dovadă de responsabilitate, de manifestarea libertății de gândire și de exprimare în limitele decenței și ale bunului simț. Dacă libertatea de gândire și de exprimare nu sunt puse în slujba adevărului și a respectului pentru ceilalți, devin un izvor de ceartă și de anarhie, o unealtă a răului. Mulți au dorința să-și asume responsabilități în funcție de adevăr, de legile naturii, de legea morală și legea de drept, de cuceririle științei și tehnologiei, de libertatea și drepturile semenilor lor. Ei manifestă o atitudine de respect
și altruism în relația cu aceștia. Dar nu este suficient, pentru că războiul pentru devenire nu poate fi câștigat decât prin restaurare morală și spirituală, sub călăuzire divină, prin înlăturarea hegemoniei firii pământești asupra sinelui nostru. Cei irresponsabili vor da vina pe alții pentru problemele cu care se confruntă. Dacă privim responsabilitățile pe care trebuie să ni le asumăm ca și constrângeri, ca pe un jug, suntem departe de starea de libertate autentică? Omul liber devine un idealist, susținător al unor utopii, dacă nu este ancorat cu responsabilitate în parametrii realității în care trăiește. Dacă în realizarea proiectelor sale nu analizează cu obiectivitate și nu ia în calcul șansele de reușită în funcție de potențialitatea sa intelectuală și fizică, dar și de obstacolele care i-ar putea îngreuna parcursul. Se pare că responsabilitățile liber asumate, în concordanță cu valorile morale, cu libertatea celorlalți și cu legea, sunt ca și condimentele care dau gust plăcut mâncării, generând bucurie. Este important să-ți asumi responsabilitatea de a promova voia lui Dumnezeu în viața ta. Trăirea curajoasă a verticalei și orizontalei crucii este semnul unei voințe puternice și al asumării de responsabilități în comunitatea în care te-a așezat Domnul pentru o vreme. Duhul Divin îl învață pe om să-și asume trăirea semnificației crucii, privind cu dragoste sinceră și responsabilitate pe verticală spre Dumnezeu, iar pe orizontală spre semenii săi. Verticala devine astfel simbolul aspirației omului spre transcendent, spre împlinirea standardelor morale divine, iar orizontala, simbolul dorinței de armonizare a relațiilor cu semenii, chiar cu prețul jertfei de sine și a dragostei oferite necondiționat spre binele celorlalți. Ca să trăiești crucea, ai nevoie de voință, dar și de călăuzire și ajutor divin. Mulțumesc pentru atenție. Vă dau întâlnire și săptămâna viitoare la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate?